păcatele lumii, ridică deasupra mea lanțul și îngrivalele la păcatul și ca un milostiv dă lacrimi de pocăință. Am ție milostivește-te spre mine, ridică-te deasupra mea lanțul cel greu a păcatului și ca un îndurat, primește-mă pe mine și la ce mă pocăiesc. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Să nu intre cu mine la judecată, văzând faptele mele, cercetând cuvintele și pedepsând pornirile, ci cu brațul și cu îndurările tale, trecând cu vederea cele din nevrednici ale mele, mântuiește-mă, Atotputernice! Mântuiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Să nu intre cu mine la judecată, văzând faptele mele, cercetând cuvintele, petrecând pedepsind pornirile, ci cu îndurările tale, trecând cu vederea cele nevrednici ale mele, mântuiește-mă, Atotputernice! Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Vrei ca înaintea pocăinței, vin către tine în făcătorul meu, ridică-te deasupra mea lanțul și greva păcatului, și ca un îndurat în lacrimi de umilință. Sunt de virtuți scuvioase și flămând strig, Dătătorule de milă, apucând înainte, miluiește-mă! Scuvioase, Maică Marie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi! Trecându-te dumnezeieștilor legea lui Hristos, la dânsul ai venit, părăsind pornirile plăcerilor și lor neoprite, și toată virtutea cu toată cu cernicia ca pe una ai săvârșit. Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, treime mai presus de ființă căreia ne închinăm, ridică-i deasupra mea lanțul cel greu al păcatului și ca milostivă dă-mi lacrimi de umilință. Și ca o stăpână curată, primește-mă pe mine cel ce mă pocăiesc. Ajutor și acoperitor s-a făcut mie spre mântuire. Acesta este Dumnezeul meu și voi slăbi. Slavă s-a prea slăvit. Vedeți, vedeți că eu sunt Dumnezeu, care am plouat mană și apă din piatră am găit curând. E de mult în pustia poporului meu, cu singură dreaptă și cu tărie. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Bărbat am ucis, zice, spre rană mie, și tânăr spre vătămare la mec, plângând ați rigat. Iară tu cu tremuri, o suflete al meu, păcătâind cu trupul și mintea întinându-se. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Turnte-a mirteșul și să zidești o suflete și întăritură să faci poftelor tale, de n-ar fi oprită ziditorul sfaturile tale.
Și de n-ar fi surpat până la pământ miște fugirile tale. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! O, cum ai răvrâvnit lui Lamech, ucigătorul cel de mai înainte, sufletul și gândul-mi, ca pe un bărbat, mintea ca pe un tânăr, și ca pe un frate, trupul și ca și Cain ucigașul, cu pornirile cele de poftitoare de plăcere. Miluiește-mă, Dumnezeule, miluiește-mă! Gloata Domnul de la Domnul, oare când foc din cer arzând fără de legea cea-n fierbântată a sodomienilor, iar tu ți-ai aprins focul ghienii, pentru care vei avea să arzi un suflet. Tu m-am iat în săgetările vrăjmașului diavol au pătruns sufletul meu și trupul. Iată rânele și bubele și vetejirele strigă și bătămările patimilor mele, cele de bună voie. Glorioasă Maică Marie, roagă-te lui Dumnezeu pentru noi. Timp să ai mâinile tale cele către înduratul Dumnezeu. Maria, fundată fiind într-o adâncul răutăților și ți-a întins mâna de ajutor cu milostivire, ca ajungi pentru cerând cu adevărat întoarcerea ta. Și mă mântuiește pe mine cel ce am greșit, a ta zidire sunt, nu mă trece cu vederea, ci mă iartă și mă scapă de osânda focului. Și curulea și în vecii vecilor, amin. Precurată stăpână, născătoare de Dumnezeu, nădejdea celor ce aleargă la tine. Și limanul celor înfiorați, pe milostivul și făcătorul și fiul tău, fă-l îndurat și te și mie cu rugăciunile tale. Inima mea cea clădinată,